Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În materialul de azi vreau să discutăm pe scurt despre cât ar trebui să vă coste pe dumneavoastră tăierea unui pom. Adică atunci când cineva vine în curtea dumneavoastră să vă taie un măr, un purun, un cireș, un cutui și aveți dumneavoastră de tăiat, de toaletat acolo, cât ar trebui să vă ceară persoana respectivă și care ar fi un preț corect pentru a plăti oarecum munca celui care vine în curtea dumneavoastră. Pentru că orice serviciu este într-adevăr un serviciu care trebuie plătit. Și plecând de la premiza, mare atenție, de la premiza că cel care vine în curtea dumneavoastră știe să taie pomul respectiv. Adică nu vine să-i dea doar o formă frumoasă de bonsai și îl taie fără să țină cont de elementele de rodire, de elementele de formare. Adică să vină să-și facă treaba așa cum ar fi normal. Pentru că în ultima perioadă oamenii au dezvoltat o afacere, un business din treaba asta. Foarte mulți vin, taie pomii, le dă o formă frumoasă, simetrică, dar de fapt și de drept el a făcut mai rău pomului, a intrat în conflict cu el, iar dumneavoastră va trebui să veniți și să-l chemați în fiecare an ca să vă taie pomii. Și o să fac un material și despre chestia asta, să explic exact ce fac unii tăietori de pomi. Dar astăzi haideți să discutăm despre prețul pe care ar trebui să-l plătiți dumneavoastră, prețul corect pentru tăierea pomilor fructiferi. Haideți să mergem undeva lângă un pom, pentru că așa mi se pare normal, și să discutăm pe scurt despre acest lucru. Fie că discutăm despre un măr sau un prun, indiferent de specie sau soi, tăierile și prețul acestor tăieri ar trebui să fie unul rezonabil și decent. De ce spun asta? Pentru că pomii pot fi împărțiți în 3 categorii, din punctul meu de vedere. Pomii de vârstă până în 3 ani, adică acei puieți, tineri plantați, unde nu facem decât tăieri de formare până la anul 3. Pomii între 3 și 10-12 ani, acei pomi unde tăierile sunt mult mai complexe, adică pe lângă tăierile de formare vom începe cu tăierile de fructificare, de stimulare a apariției unor elemente de rodire ale pomului. Și pomii peste 10-12 ani, care sunt niște pomi trecuți în pragul de maturitate și unde vom face tăieri de formare, de fructificare, de normare a rodului, de stimulare a creșterii, de regenerare și așa mai departe. Trebuie să vă menționez că discutăm despre grădinile mici, adică despre oamenii care vin să taie pomii în grădina dumneavoastră de lângă casă sau niște grădini mici. Nu vorbim despre intensive, despre livezile mari, acolo unde sunt sute sau mii de pomi, unde acest preț de obicei se ia la lucrare, așa cum se spune la noi românii. Adică avem 1000 de pomi, te costă atâta. Haideți să discutăm despre pomii mici din grădina noastră. Și trebuie să știți că din cele mai vechi timpuri, sau între noi care într-adevăr știm să tăiem pomii fructiferi și vrem să facem un bine oamenilor, bine, nu este cazul meu, nu merg să tai pomi la oameni, atât noi cât și înaintașii noștri, aș putea spune, se raportau la cantitatea de fructe pe care le produce pomul. Și în cazul mărului, de exemplu, trebuie să ne raportăm la costul fructelor, la cât costă un măr. În momentul de față, suntem în luna februarie 2024, să spunem că mergem prin magazine și ne uităm. Într-un magazin costă mărul 7 lei, într-unul 10 lei, într-unul 5 lei, într-unul 4 lei și să spunem că o medie a costului fructului ar fi undeva la 5 lei, să spunem. Hei, dacă discutăm despre un pom până în 12 ani, un pom la care fructificarea este intensă și produce mere, aici putem discuta despre un preț egal cu costul a 3 kg de mere. Dacă media este de 5 lei costul mărului în piață, noi pentru un măr de această dimensiune, care are anul 9, dacă nu mă înșel, de fructificare, putem cere un preț, sau ar trebui să plătiți un preț rezonabil, de 15 lei pentru tăierea acestui pom. Dacă discutăm despre un prun, să spunem, tot până în 12 ani, tot care a intrat pe rod, cum este acesta din spatele meu, să spunem, costul de toaletare a acestui pom de către cel care vine și își face treaba, mare atenție, așa cum trebuie, ar trebui să fie echivalentul la 3 kg de fructe în momentul tăierii. Dacă prunele costă 6 lei pe piață, ar trebui să plătiți undeva la 18 lei pentru un prun de această dimensiune. Deci totul vom raporta la fructele, la costul fructelor pe care acești pomi le produc. Dacă vorbim de cireși, la fel, 3 kg
de cireșe, bine, nu din alea de mai, că ar trebui să-i dăm casa, grădina, pomii și așa mai departe. Punem o medie de 7 lei. 21 de lei, un cireș, dar mare atenție, cel care vine în curtea dumneavoastră să fie meseriaș, să aibă ustensile dezinfectate să nu vă aducă boli și să țină cont de elementele structurale ale pomului atunci când face acest lucru. În schimb, dacă discutăm despre pomi tineri de până în 3 ani, cum este și părul acesta din spatele meu, aici echivalentul tăierii va fi egal cu prețul 1 kg de fructe în momentul tăierii. De exemplu, avem un păr, perele au preț mediu de piață undeva la 7 lei, costul de tăiere, de toaletare a acestui păr până în vârsta de 3 ani de zile și orice specie și orice soi ar fi în funcție de costul fructului, adică în cazul părului nostru 7 lei. Dacă avem un măr până în 3 ani, va fi de 5 lei. Dacă avem un cireș, va fi undeva la 8 lei și așa mai departe. Dar ce facem atunci când discutăm despre pomi mai în vârstă, pomi mai bătrâni, pomi mult mai maturi? E bine, dragilor, în cazul pomilor maturi, costul tăierii și toaletării unui pom, care, mare atenție, a mai fost tăiat anterior și a fost îngrijit în toată această perioadă, ar trebui să fie echivalentul prețului a 5 kg de fructe. Dacă aveți un măr matur, dar așa cum am spus, a fost toaletat în fiecare an, au fost făcute tăieri corecte, atunci prețul pe care ar trebui să vi-l ceară cineva, un preț corect pentru tăierea acestui pom, va fi echivalentul costului a 5 kg de fructe. În cazul mărului ar fi costul de 25 de lei. Deci dacă aveți un măr de 15-20 de ani, ca maturitate, indiferent cât e de mare, indiferent cât e de mic, prețul de tăiere ar trebui să fie undeva la 25 de lei pe individ. La fel și în cazul cireșului, la fel și în cazul prunului și la fel în cazul fiecărui pom în parte. Iar în încheiere aș vrea să vă menționez un singur aspect. Trebuie să fiți foarte atenți la cei care vin să vă toaleteze pomii și să vă taie pomii. Pentru că, așa cum am spus la început, mulți dintre ei nu știu să facă cu adevărat acest lucru într-un mod cât mai corect posibil. Adică, aceste prețuri ar putea fi raportate pentru oamenii care taie pomii, dar știu ceea ce fac ei acolo. Adică, cunosc elementele structurale ale pomului, știe ce este aceea o tăiere de formare, o tăiere de întreținere, o tăiere de normare a rodului, o tăiere de fructificare și așa mai departe. Mulți dintre oameni au dezvoltat din această situație un business, vin și încep să taie. Vă costă și mai puțin bani, uneori, dar nu fac ceea ce trebuie. Pe o formă simetrică, o formă frumoasă pomului, în schimb dumneavoastră veți rămâne cu paguba. Din punctul meu de vedere este foarte important ca dumneavoastră să știți ceea ce este necesar să facă în momentul în care vine să taie pomii. Vă puteți uita pe canalul meu, vă puteți uita cum arată o simplă bursă de rod și atunci când omul vine să taie pomul și ați văzut că v-a eliminat o bursă de rod, atunci omul acela nu are ce să caute în curtea dumneavoastră și de aceea trebuie să fiți foarte atenți. Bineînțeles că mai puteți să țineți cont de unele negocieri, adică în funcție de locația în care sunteți, în funcție de câți pomi aveți de tăiat, în funcție de mai multe aspecte, puteți să negociați cu persoana respectivă și să cădeți la un preț rezonabil. Ceea ce v-am spus eu este o metodă veche de normare a prețului pentru care un lucrător, un horticol care vine să vă taie pomii, ar trebui să vi-l ceară în momentul în care face acest lucru. Așa că dumneavoastră trageți concluzia. Dar întotdeauna sunt 100% sigur că mai există oarecum o marjă de negociere acolo, astfel încât să fiți mulțumiți și dumneavoastră și cel care vine să vă lucreze în grădină. Așa că dacă discutăm despre care ar fi prețul și costurile de tăiere a unui pom, ne raportăm la cantitatea de fructe, așa cum am spus mai devreme, și facem un preț rezonabil, astfel încât toată lumea să fie mulțumită, dar mai ales pomii dumneavoastră să fie tăiați corect și să se dezvolte normal. Sper că v-am fost de folos, sper că v-am dat răspunsurile întrebărilor pe care mi le-ați adresat, iar până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!